Salutare lume! Iată-ne din nou împreună la o partidă de pescuit, de data aceasta pe acumularea sub lacul de Barcău. Am găsit aici iarăși ce am găsit și data trecută, dar ceva mai grav. O să vă prezint imediat. N-am mai găsit apa scăzută 15 metri, ci vreo 40-45. O să vă arăt imediat. O să fac o partidă scurtă, 4 ore, maxim 5, vedem cum va fi timpul. La picker, același picker de 3 metri. De data aceasta o să folosesc un metod de la Guru, metod plat, deci fără acele șmecherii care țin nada, și un pop-up de 6 mm, așa o să încep, de căpșună usturoi. Bineînțeles că am aici toată o grămadă de pop-up-uri, wafters-uri, toate mărimile, culorile și aromele. Am și nelipsita râmă de rouă. O să vedem dacă nu o să funcționeze la pop-up-uri și wafters și porumb de silicon, bineînțeles. Voi încerca și cu râmă roșie. Important este să prind ceva pește, să simt la băț, cum știți voi. O să fie o partidă tot așa scurtă, 4, maxim 5 ore. Vedem cum se prezintă timpul. Vânt o să avem din belșug. Ca și nadă, am o nadă pe bază de alune tigrate și TTX. Deci o să încep cu metodul, să vedem dacă funcționează, pentru că am sondat substratul. Este destul de gros stratul de nămol, de aceea pescuiesc cu metodul, altfel pescuiam cu coșulețul. Nu vă mai țin la povești, dăm drumul la pescuit. Sper să avem cât de repede primul pește. Dacă nu, eu sper, perseverez și întotdeauna speranța moare ultima. Așadar, vă doresc vizionare plăcută, țineți aproape să vedem ce se întâmplă. Data trecută, când am fost la pescuit, era apa scăzută vreo 10 metri de la mal, 15. Priviți ce acum, teren de tenis de câmp se poate face aici, deci apa era acolo când pescuim noi normal, unde este verde. Deci acum sunt în jur de 40 de metri scăzut. Și ce observăm? Că aici avem un prag. Să ținem cont de el când o să pescuim. Deci cam la 45-50 de metri. Bun. Asta am vrut să vă arăt. Nu știu ce se întâmplă, de ce nu stochează apă, habar n-am. Asta e. Mai avem aici 2 pescari.
Salută, domnul! Așa. Îi dăm un zoom să-l și identificați. Gata, a fost identificat și după chip și asemănare și după voce. Bun. Trecem noi la pescuit. Am lansat, am clipsat undeva la vreo 25 de metri. După cum vedeți, am luat ținuta m-am îmbrăcat mai gros, pentru că ați văzut când am făcut intro era soare frumos. S-a înnorat, este rece. Aștept să văd dacă nu o să am prezentări în 2 ore. S-ar putea să schimb și să trec pe monitor. Am să cerșesc ceva mămăligă de aici, de la un coleg cu care am venit la pescuit și ziceam că n-am prezentare. Uitați că deja avem o prezentare. Vreau să spun că o să schimb și o să pun mămăligă și o să pescuiesc monitor clasic, frumos. Haideți să vă arăt chiar și unde arunc, sper să se vadă. O să avem astăzi iară zgomot, aici se lucrează la autostradă, deci zgomotele care le auziți să știți că vin de la mașinile de acolo. Deci acolo pescuim. Sper să se fi văzut unde am aruncat, unde am lansat. Să vedem. Voi întoarce puțin camera pentru că încă bate soarele cum nu trebuie. Și așteptăm următorul pește. Fui, ce trăsături violente! Ce trăsături violente! Am mai avut de o trăsături violente și n-am înțepat. Trebuie schimbat, mărit cârligul, făcut ceva, pentru că prinde numai de pop-up. Da, avem. Nu știu de ce nu se simte numai chiar în mal. Nu fi nervos. Da, frumos. Ce poate să fie mai frumos decât... Cea mai frumoasă partidă de pescuit este atunci când, la interval de 15 minute, prins câte un caras. Frumos. O să vă mai prezint așa 1, 2, 3. Și pe urmă nu îi mai prezint la final, că nu prea urmăriți întreg conținutul. Vi prezint. Super. Mai sunt și prezentări aiurea, adică ciupituri, probabil cum dă mărunțișul sau carasul prin metod, pentru că nu știu dacă nu m-am uitat pe cameră dacă se vede la cei 2 care i-am prins, dar când e hotărât, atunci e hotărât, când a pus botul cum trebuie. Deci astea sunt așa niște, deci acum a lăsat. E mult mai enervează pe mine scârțitul ăsta de scaun. Deci a cedat puțin și a lăsat ca și cum ar veni spre mal. Dar nu, sunt acele lovituri care le dă cu botul în monitor. În metodă.
Cu acest metod nu am ce să stau să aștept mai mult de 10 minute dacă nu este prezentare, pentru că este un metod, l-ați văzut, este un metod plat de la Guru, așa îi spune, deci nu are acele chestii care să țină nada, decât marginile. Acele lucruri parabolice, chestii mărunte. Am preferat așa pentru că în ăsta nu se încurcă cârligul când îl apeși în matriță, pentru că se mai întâmplă în unele când... Bun, e chestie de lucru finuț aici, de finețe. Deci la 10-15 minute trebuie să încarc din nou, pentru că nu... Este un metod de 30 de grame și intră 18 grame de nadă cântărită. Deci vă dați seama că imediat o savurează și ar trebui totuși chiar pop-up-ul, dacă stă acolo, să-l ia. Dar vedem cum va funcționa. Am trecut la un pop-up de 8 de miere. Cealaltă a fost de 6, cred că v-am spus, dacă nu mă înșel. Prezentarea e prezentare. Numai că... Nu știu, dacă și acum am pește, deci să nu simt eu un pic, iar înțeparea simt. Parcă aleargă spre mal. Parcă aleargă. Și uitați, doar aici îl simt. Doar aici. Până aici nu pune nicio rezistență. Deci să nu mai aud pe nimeni. Pop-up mare, pește mare. Momeală de cârlig mare, pește mare. Este mai mic decât ceilalți. În schimb, pop-up-ul am mărit, cum am spus. Dar am vrut să-i dau o culoare diferită pentru că este limpede apa și nu prea funcționează cele de culoare țipătoare. Super, dar mie nu-mi place că nu simt decât înțeparea și nu simt drill-ul, peștele în drill. La toți primii 3 care i-am prins, doar aici în 4-5 metri simt peștele. Parcă el vine, cum am spus, parcă aleargă, parcă se grăbește să ajungă la coș. Super. Foarte ciudat comportament. Trage și vine spre mal. De aceea și când aduc eu pește după înțepare, îl simt doar în mal. E, pe ăsta îl simt acum. Acum se simte. S-ar putea să fie prin nesportiv. Că se mai dă cu burta pe acolo pe lângă. Ciudat, iară nu se simte. Deci într-un picher să nu simți peștele până când se apropie de mal. E, acum când se simte se și vede la câtă e apa dă. Da, nu e de batjocorit. Nu e de batjocorit. Chiar vreau să spun că trec la pop-up de 6, că parcă mai frumos a venit pe 6 decât pe 8. Am 5 pești deja. Înțepare, drill, prezentare. Super! Am zis că nu vă mai prezint numai așa ce mai frumos și la final, dar cum să nu vă prezint așa ca rasă? Ia uitați aici. Am rămas și fără pop-up, același pop-up de 8 mm. Deci, super, super. 25.
Vedeți ce frumoasă partidă poți să faci cu un singur băț când mănâncă peștele, bineînțeles, că nu nici cu 4. Super! Am dat un pic de zoom pe șpiț, sper că se vede acțiunea, prezentarea. Ia uitați. Dar cam, da, oi. Revenim cu zoom-ul și dăm o înțepare că prea-și face de cap. Ai pus gura, te-ai ars. Nada s-o și agățat în ceva, asta lipsea. Asta lipsea. Ia să-l las un pic să vedem dacă nu se dezgață cumva. Punem pe pauză. Bineînțeles că am pierdut montura. Asta este, deși în timp ce am sondat n-am simțit să fie agățături, nici cât am pescuit până acum, dar mai sunt rădăcini, mai sunt una alta, se mai întâmplă. Continuăm. Haide, dacă ai pus botul, te-ai ars. Se simte parcă și-au schimbat comportamentul în cârlig. Nu știu dacă vedeți în imagine ce verdeați aici la margine, parcă e o peliculă de ulei, ceva de la alge, nu știu ce-i, dar tare urât. Tare urâte. Așa, ați văzut ce superficial a fost înțepat și l-am salvat în ultimul moment. Și-au schimbat comportamentul, cum am spus, deci nu mănâncă așa hotărât. Asta este. Ce să vedeți? Surpriza surprizelor! Mi-a recuperat metodul! Nu știu dacă mai adineauri vă spuneam că am pierdut o montură. Priviți, un metod, două metoduri, două pop-up-uri, două cârlige. Super! Am văzut că nu mai preferă pop-up-urile și am zis mai devreme că o să pun o râmă groasă de rouă. De înțepat l-am înțepat, dacă ajunge și la mal, și cu atât mai bine. La mal a ajuns, dar vedem dacă iese din apă afară. Da, deci, ce să zic eu, servesc și ăștia felul întâi, cum ar fi pop-up-urile, pe urmă servesc altceva. Aici e râma prezentă, o vedeți, aici este peștele prezent, dăm cu râmă. Plăcere să fie, prezentare, înțepare, drill. Nu s-a confirmat cu râma groasă, am prins o singură bucată, am trecut înapoi la pop-up-uri. Să vedem. Mai prind ceva sau nu. Ora 12:30, aproape, 12:28. Cred că am prins 10 bucăți de caras, cred. Eu sunt super mulțumit. Am avut activitate. Încet, încet, mai încerc să-mi prind peștele de onoare, cum se spune, și încet cred că strâng jucăriile, mă opresc aici și ne vedem la partida următoare, dar discutăm la final când vedem ce am prins.
Haideți să vedem ce am reușit în această partidă. Sunt aici vreo 17 carași din câte țin eu minte. Frumoși. Cam asta a fost la Picker cu Metod. Final de partidă, o partidă super din partea mea. V-am prezentat ce am prins. Am prins carași destui pentru 3 ore și jumătate, 4 cât am pescuit. Am avut deosebită plăcere de a-i înțepa, de a-i drilui, de a-i aduce la mal și în fața camerei și la coș până la urmă. Deci, una peste alta, eu n-am decât să declar o partidă super reușită. Iar din punctul vostru de vedere, rămâne să apreciați printr-un like, un dislike, un comentariu, chiar și o abonare, nu costă nimic, e gratuit. Până data viitoare, pentru toată lumea, multă sănătate, pentru pescari, pe lângă multă sănătate, fire întinse. Ne vedem în curând. Numai bine!